Bine ați venit, dragilor din Zodia Pești, oriunde v-ați afla în această lume. Sunt încântată să fim din nou împreună la o nouă lectură pentru perioada cuprinsă între 20 până pe 26 iulie. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Pești, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Înainte de a începe, vreau să le mulțumesc din suflet tuturor celor care sunteți deja aici, care mă susțineți prin intermediul like-urilor, comentariilor, gesturilor de apreciere și fiecărui gând bun care vine din partea voastră, așa că mii și mii de mulțumiri tuturor. Cei care sunteți poate pentru prima dată aici pe canal, vă urez bun venit și dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu ezitați, dragilor, să vă abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Foarte interesant, sunteți singura zodie care a ieșit cu două energii. Avem o lună în Scorpion, o lună plină în Scorpion care vorbește de schimbări importante, transformatoare în viața voastră, dar desigur avem și un soare în Rac care ne vorbește de familie, de casă și de o atenție mărită poate pe o locuință, pe un cămin sau chiar pe iubire. Haideți să le dezvoltăm așa un pic pe fiecare dintre ele. Această lună plină în Scorpion nu e întâmplător. De ce? Pentru că avem această transformare care se pare că trecerea de la această schimbare atât de importantă către ceva care, cum să spun eu, arată un început mult mai promițător, nu este întâmplătoare. Și atunci această lună plină în Scorpion îmi vorbește de faptul că voi trebuie să acceptați o transformare prin care deja poate treceți, să aveți încredere că dincolo de emoțiile intense prin care treceți se află o versiune mult mai puternică, mult mai înțeleaptă a voastră. E posibil de asemenea să continue această schimbare profundă, mai ales pe plan emoțional, să treceți așa printr-o perioadă care vă schimbă felul în care simțiți, felul în care iubiți, felul în care priviți viața. Și chiar dacă vine foarte intens, să știți că această transformare are un scop foarte precis. Posibil că anumite relații care pot avea o puternică încărcătură karmică sau o persoană să apară în viața voastră pentru a vă ajuta, poate a vă ajuta să învățați o lecție importantă sau pentru a încheia un capitol care și-a împlinit rostul. Da? E o perioadă în care ar fi bine să vă ascultați intuiția, dar în același timp să vă păstrați mintea limpede. Intuiția, într-adevăr, poate fi foarte puternică în această săptămână, dar voi nu trebuie să lăsați emoțiile să preia controlul. Trebuie să găsiți acel echilibru între emoție și rațiune. Pe de altă parte, soarele acesta în Rac ne vorbește de întoarcerea către sufletul vostru, către oamenii care vă oferă sentimentul de cămin, sentimentul de acasă. Este o perioadă care vă favorizează apropierea de cei dragi, rezolvarea unor situații de familie, schimbări legate de casă, de locuință, de emoții care într-adevăr pot fi mai intense, așa cum am mai spus, decât de obicei, dar înainte să reacționați, trebuie să înțelegeți ce simțiți și să răspundeți cu calm, cu compasiune. E o șansă bună ca voi să vindecați ceea ce purtați în suflet, să treceți peste frică, peste nesiguranță, peste gelozie, de ce nu? Poate apărea o ușoară tristețe la suprafață, ea nu apare pentru a vă necăji, ea apare ca voi să o înțelegeți de unde provine, să o eliberați, da? Nu ca să vă copleșească. E posibil ca anumite răspunsuri pe care voi le căutați să nu vină doar din logică. Ascultați-vă instinctul, observați semnele pe care viața vi le trimite și este o perioadă tare bună ca voi, nu știu, să vă apucați să scrieți, poate să creați ceva, să vă exprimați
prin artă, mai ales dacă aveți această veleitate de a picta, a scrie, a cânta, nu știu, aveți iar o posibilitate tare bună de a scoate la suprafață aceste calități, aceste abilități ale voastre. De ce spun acest lucru? Pentru că ambele sunt zodii de apă, la fel ca și voi. Deci cu atât mai mult această creativitate va ieși la suprafață. Așa că nu lăsați emoțiile puternice să preia controlul, păstrați-vă calmul, păstrați-vă încrederea în acest proces al schimbării. Este ceva transformator, dar ceva care va aduce acei oameni, acele energii în care voi cu adevărat să vă simțiți acasă. Da? E o întoarcere la voi înșivă. Foarte intensă și foarte, aș spune eu, vibrantă energie pentru voi în această săptămână. Haideți să vedem acum ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din pești în săptămâna 20-26 iulie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Și avem un cavaler de bâte, zodii de foc, spânzuratul, turnul, 8 de cupe. Să știți că într-adevăr se vede această transformare în această săptămână. Și nu spun că eu oricum nu vreau nici să vă sperii, dar nici să vă spun ce vor urechiușele voastre să auziți. Încă de la început vreau să vă aduc aminte, tarotul nu condamnă, tarotul nu obligă, tarotul prezintă energii. Acum, ce face fiecare cu aceste energii e la latitudinea fiecăruia. Aici apare liberul arbitru. Da? Bun. Haideți să și clarificăm aceste cărți, să vedem, într-adevăr, pe parte de bani și pe parte de relație, lucruri foarte importante. Hai să clarificăm pentru dragii mei din pești, cavalerul de bâte, perioada 20-26 iulie. Ia uite-l, mă, ce-a sărit. Clarificăm spânzuratul. Clarificăm turnul. Clarificăm 8 de cupe. Și clarificăm surpriza săptămânii. Bun. Haideți să vedem. Pe partea profesională avem un cavaler de bâte, zodii de foc, berbec, leu sau săgetător. Provine de la un paj de cupe, o veste și de la împărăteasa. Să știți că pe partea asta muncii lucrurile nu stau chiar atât de rău pe cât s-ar crede. E vorba de acțiune. E vorba de foarte multă acțiune. Și ideea asta că nu mai ține decât de idei, planuri, nu. Trebuie trecut la ceva concret. În situația asta, eu văd o împărăteasă vine cu foarte mult potențial de creștere. Că e printr-o idee bună, că e printr-un proiect, că e ceva creativ. E un mediu favorabil ca ceva să se dezvolte, poate la actualul loc de muncă sau poate vis-a-vis de un proiect care vi l-ați făcut voi. Pajul de cupe de asemenea vine cu inspirații, cu propuneri, cu mesaje foarte bune, cu idei noi și chiar aș spune cu entuziasm de a încerca ceva diferit pe planul ăsta profesional. Toate acestea duc la acest cavaler de bâte, care îmi vorbește, cum am mai spus, de acțiune. Lucrurile încep să se miște și chiar foarte rapid. Apare inițiativa, apare dorința să faceți un pas înainte, fără niciun fel de opreliște. Și eu aș mai spune că există, cum am mai spus, potențial foarte bun ca voi să dezvoltați ceva în plan profesional.
indiferent că e despre ce e vorba, că e idee, că e proiect, că e propunere, vă scoate din rutină, vă pune să acționați cu mai mult curaj și ceva începe să se miște. Da? Ceva începe să ia inițiativă. Da? E dorința asta să valorifici o șansă bună care începe cumva să prindă așa ușor, ușor contur. Pe partea bănuților avem spânzuratul, provine de la împăratul. Apropo, aici avem zodia Taur și aici alte zodii de apă, la fel ca și voi. Puteți fi voi sau să fie Scorpion sau Rac. Revenind la partea financiară, avem împăratul, zodia Berbec. Să știți că o atitudine unei energii cu autoritate, posibil chiar cu uniformă, să vă cam blocheze pe planul ăsta financiar. Ce înseamnă asta? E o perioadă în care veniturile vor stagna, da? Sau cumva ceva financiar trebuie regândit, o anumită cheltuială, o reducere a unor cheltuieli până când situația se stabilizează. E o perioadă de analiză, aș spune, mai ales în felul în care voi cheltuiți, folosiți banii. Da? Trebuie să verificați o anumită factură la propriu, pentru că vine din partea unei autorități, posibil o hârtie, un document care într-un fel sau altul are legătură cu bănuții. Așa că trebuie să vă reorganizați bugetul și chiar poate unii dintre voi să renunțați la o anumită investiție, la o anumită cheltuială pentru a evita pierderi mai mari. Sau pur și simplu o decizie este amânată, o decizie financiară din cauza unei energii, din cauza unei document oficial, poate să fie ceva se amână. Poate să fie voit sau nevoit. Și acum ajungem la partea relației. Aici avem un turn. De unde provine el? De la arcanul major, lumea, îmi cer scuze, și un 6 de monede. Asta îmi sună foarte mult a relație karmică, dragilor. Așa cum am spus încă de la început, să știți că există relații karmice la nivel sentimental atunci când avem o pereche. Asta ca să explic un pic și ca să puteți să vedeți unde este diferența. Poți avea o relație karmică când stai poate chiar și 5 ani, 10 ani cu o persoană care nu este tocmai bunătatea întruchipată. Și involuntar, indiferent cât de mult te-ai chinui să rămâi cu acea persoană, viața, universul, divinitatea, cine vreți voi, face în așa fel încât acea persoană dispare din viața noastră. Asta se numește o relație karmică. De ce? Aceea care vine pentru a-ți aduce o lecție, pentru ca tu să înveți ceva din această experiență, din această relație. Și știu că poate e greu de crezut. Și eu și cu siguranță, probabil că și mulți dintre voi, ați avut genul ăsta de relații în care accepți multe și înghiți foarte multe de la celălalt pe premiza că, poate așa spune lumea, prejudecăți de genul ăsta care te fac să-ți pierzi niște ani din viață în suferință, în sacrificiu și într-un final, vrei, nu vrei, totul se termină. Și îți dai seama, atunci realizezi, poate nu imediat, la ceva timp, că de fapt puteai să faci pasul ăsta cu mult timp înainte și să nu-ți irosești poate niște ani din viață. Dar aceste relații vin ca să aducă o lecție importantă pe calea aia grea. Dar depinde de noi cât de mult, cât de repede învățăm lecția asta sau câți ani ne trebuie. Cum de-al minteri există și alte relații karmice
cele care vin, apar în viața noastră să ne arate și o altă față, mai bună, mai pozitivă, că se poate de fapt și altfel. Închizând această mică paranteză, asta tind să cred că este vorba și în cazul de față cu acest 6 de monede, arcanul major, lumea, și toate duc la acest turn. În această situație, dragii mei, 6 de monede îmi vorbește fix de acest schimb karmic, de acest echilibru între a da și a primi, care nu a existat. Poate că unul dintre voi a oferit mai mult, celălalt a primit prea mult. Lumea, în cazul acesta o acoperim că nu are sutien, lumea ne vorbește de un ciclu care a ajuns la finalul său natural, așa cum am mai spus. Lecția a fost învățată. Ce trebuia trăit din această relație cumva s-a consumat, iar turnul nu este altceva decât această structură veche care nu mai are unde să rămână în picioare, pentru că oricum nu a avut o bază solidă. Eu aș spune că turnul e, cum am mai spus, nu este neapărat cauza, el este consecința faptului că relația cumva și-a încheiat misiunea. Așa că atâta timp cât o relație a fost construită pe o bază care nu a fost niciodată susținută de evoluția relației în sine, această perioadă pentru voi, să știți că aduce această schimbare bruscă, dar ele nu vin ca o pedeapsă și nici nu trebuie percepute ca atare, ci mai degrabă aș spune sufletul vostru a încheiat ceva ce deja nu avea nimic solid. Așa că în felul acesta văd eu pe partea asta a relației. Acum, cei singurei, se pare că nici voi nu sunteți foarte feriți, dar tind să cred că este, indiferent unde, să știți, nu vedeți numai partea neagră a lucrurilor, nu luați decât jumătatea aia goală. În orice lucru, fie el cât de negativ, cât de dureros, există în permanență un scop, un motiv. Se spune că în tarot coincidențele nu există și totul se întâmplă cu un scop bine precis. Pentru cei singurei avem un 8 de cupe. Ce îmi spune asta? Voi sunteți într-un moment în care vă detașați de acele relații care nu vă mai servesc. Renunțați la o relație din trecut, renunțați la o iluzie emoțională. E o perioadă foarte bună pentru voi să învățați ce vă doriți cu adevărat înainte să vă implicați într-o nouă relație. De ce? Pentru că avem aici un 4 de cupe. Voi ați traversat o perioadă în care ați revaluat, să zicem așa, viața asta sentimentală, ați încercat să vă detașați, tocmai pentru că era ceva care vă nemulțumea la o relație recentă, la o anumită persoană. Aș spune că ați simțit lipsa de interes, ați simțit că ați avut poate întâlniri destul de plictisitoare, încă nu ați reușit voi să formați o conexiune, da? Sau a lipsit atracția între voi și cineva. Așa că ați traversat o perioadă tare bună de introspecție în care voi v-ați clarificat ce vă doriți cu adevărat de la o relație și implicit s-a ajuns la acest 8 de cupe în care e ca un deznodământ, să zicem, un deznodământ în care voi v-ați dat seama de fapt că trebuie să vă detașați de această persoană, nu, cum să spun eu, nu e decât să vă formați iluzii deșarte, nu e ceea ce voi vă doriți, asta este. Mergem mai departe. Surpriza pentru voi, dragilor, vine tot de la un cavaler de cupe, alte zodii de apă, la fel ca și voi, rac, pești, ca voi sau scorpion. E vorba aici de o propunere, să știți, propunerea în sine a fost foarte bine gândită, nu știu dacă vine de la cineva din Fecioară, dar vine de la cineva care o gândește, a gândit-o în amănunt. Ori faceți voi o propunere
vă hotărâți după o analiză foarte bună. Poate să fie aplicabilă pe orice zonă a vieții, și la muncă, și pe bani, și pe orice. Da? Pentru că este surpriză. Da? Ea poate veni pe orice palier al vieții. Dar vine ori de la cineva care are legătură poate cu zodia Fecioară, nu e obligatoriu, dar eu fac datoria să vă spun, cineva care l-a gândit, am rumegat-o, ca să zicem așa, vrea să o ia cu pas fără să se grăbească și vă face o ofertă. Sau voi sunteți cei, mai ales cei care aveți un ascendent în Fecioară, cu atât mai mult, sunteți cei care analizați foarte atent, analizați foarte bine, îmi cer scuze pentru bâlbâială, dar îmi vin cuvintele așa spontan și vreau să vă zic cât mai multe. O perioadă în care înțelepciunea își face simțită apariția, reflectați foarte mult, analizați foarte mult și faceți voi o propunere interesantă cuiva. Acest cavaler de cupe ne vorbește nu doar de mesager emoțional, propuneri emoționale, ne vorbește de idealuri, ne vorbește de curaj și de sinceritate. Bun, haideți să vedem acum și ce mesaj final am pentru voi, dragilor. Oh, ce interesant! Avem așa, două luni pline, avem o lună plină în Gemeni, care ne vorbește de a îmbrățișa fluxul vieții, și a doua lună plină în Fecioară, să iei o acțiune inspirată, să începi să acționezi inspirat, ca să spunem așa. Hai să le desfacem foarte pe scurt. Această lună plină în Gemeni îmbrățișează acest flux al vieții. Este timpul ca voi să luați o decizie, mai ales dacă vă aflați între două opțiuni, între două situații, între două relații. Este momentul să nu mai oscilați. Da? E o perioadă care vă îndeamnă să analizați, cum bine am văzut, situația și să alegeți exact direcția aia care vă reprezintă cel mai bine. Pe de altă parte, această lună în Gemeni vă îndeamnă să comunicați. Da? Să comunicați și să o faceți într-un mod cât mai inteligent. Pe de altă parte, luna plină în Fecioară îmi vorbește de o perioadă care te îndeamnă să vă organizați viața astfel încât activitățile voastre de zi cu zi să vă aducă și bucurie, să vă aducă și sentimentul ăsta că faceți ceva valoros. Aveți un pic mai multă grijă de sănătatea voastră, de energia voastră. E un moment excelent ca voi să vă îmbunătățiți stilul de viață, alimentația, odihna sau rutina, da? Să faceți mișcare, pentru că un corp îngrijit își face treaba și mai bine și vă dă și o stare de spirit mult mai bună. Așa că puteți fi de folos, dar fără să vă neglijați și pe voi. Bun, dragii mei, cam aceasta a fost lectura pentru voi. Eu vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine, iar până data viitoare când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și desigur lăsați ca pacea, liniștea, credința și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.